Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre ofilirea vinetelor. În această perioadă ne bucurăm de recolte bogate de roșii, ardei, vinete, castraveți dovlecei și așa mai departe. Anul acesta toate se coc mult mai repede, mult mai devreme decât de obicei, decât a fost în anii trecuți. Dar apar și probleme, din păcate apar și probleme pe parcursul sezonului și în această perioadă mulți grădinari s-au plâns că vinetele lor încep să se ofilească și grădinarii nu știu care este cauza. În astfel de cazuri, atunci când cineva îmi spune că se ofilește o plantă de vânătă sau se ofilește roșie sau castravete și așa mai departe, de regulă eu cer fotografii și mai multe detalii din care pot să înțeleg care este cauza, dacă din fotografii nu se vede clar care poate fi cauza. Și iată că în această perioadă am primit multe fotografii cu acele vinete care încep să se ofilească. Astăzi vom vorbi despre ofilirea vinetelor, care pot fi cauzele și cum putem să prevenim apariția ofilirii vinetelor, dar și ce trebuie să facem dacă problema deja a apărut. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Prima cauză a ofilirii vinetelor, sigur că poate fi udarea insuficientă. Atunci când afară este cald, nu udăm suficient plantele noastre, ca și reacția lor este ofilirea frunzelor și dacă nu intervenim la timp, dacă nu udăm plantele la timp, sigur că putem să le pierdem. Tocmai de aceea, în cazul în care vinetele nu sunt udate suficient și afară este cald, atunci trebuie să le udăm și atunci urmărim plantele. Dacă plantele își revin după o udare corectă, atunci ce trebuie să facem? Doar să le udăm în continuare în mod corect și nu vom avea probleme. O a doua cauză poate fi atacul dăunătorilor, dar dăunătorii de regulă își lasă urmele pe plante. Dacă, de exemplu, vinetele au fost atacate de acarieni, putem observa acele urme de înțepături pe suprafața întregilor frunze, da? Adică toată frunza a fost înțepată de acești dăunători și aceste înțepături se văd ca niște puncte mici pe toată suprafața frunzei. Dacă, de exemplu, apar alți dăunători, pe unii îi putem vedea, pe alții nu îi putem vedea, dar iarăși rămân aceste urme de activitate ai acestor dăunători. A treia cauză poate fi boala, adică această ofilire poate apărea din cauza atacului unor boli. Și cele mai răspândite boli sunt verticilioză și fuzarioză. Verticilioză este provocată de o ciupercă patogenă care se numește Verticillium daliae și fuzarioză este provocată de o ciupercă care se numește Fusarium. De fapt, aceste două ciuperci acționează într-un mod similar, atacă planta și ca rezultat plantele se ofilesc și pe urmă mor. Dar odată ce planta a fost atacată în mod sever, trebuie să știm că nu o mai putem salva. Și iată ce se întâmplă. Dacă vorbim de verticilioză, cum ne dăm seama că vinetele noastre au fost atacate de această ciupercă care se numește Verticillium daliae? Normal, această ciupercă, se află în mod normal în sol. Ea face parte din totalitatea acestor microorganisme care sunt prezente în solul nostru și ea se simte foarte bine acolo în sol. Ea, în mod normal, nu atacă planta, dar în cazul în care rădăcinile plantei au fost rănite, riscăm ca planta noastră să fie afectată. Ce se poate întâmpla? Când se poate întâmpla acest lucru? Dacă, de exemplu, transplantăm vinetele noastre în grădină și le rănim rădăcinile, atunci prin acele răni pe care le-am provocat vinetelor noastre prin transplantare, prin acele răni, ciuperca poate pătrunde în plantă. Sau dacă, de exemplu, repicăm vinetele, dacă nu le semănăm în vase individuale de la bun început, ci le semănăm în răsadnițe comune, apoi le repicăm și le plantăm în vase individuale, în acel moment cu siguranță rănim rădăcinile plantei și dacă folosim, de exemplu, și pământ de grădină în compoziția acelui substrat, atunci riscăm să aducem în acel substrat pentru răsaduri și această ciupercă Verticillium daliae. Și în cazul acesta putem să ne îmbolnăvim plantele chiar din acel stadiu de răsad sau imediat după transplantarea lor în grădină. Și trebuie să fim foarte atenți pentru că această ciupercă, odată ce pătrunde în plantă, ea pătrunde prin rădăcină, apoi se răspândește prin toată plantă, da? Prin toate organele plante. Și în frunze ea este prezentă și în tulpină.
care este problema? Ea pătrunde în tulpină, acolo elimină anumite toxine, aceste toxine practic otrăvesc planta și toate vasele prin care circulă apa în interiorul plantei se înfundă și ca rezultat planta nu mai primește apa. Și ca rezultat frunzele încep să se ofilească, de regulă dacă este vorba de verticilioză, atunci încep să se ofilească frunzele de jos și ele încep să se ofilească și capătă o culoare de galben deschis, apoi aceste frunze pe margine încep să se usuce, se răsucesc în sus, se usucă și ca rezultat toată frunză se usucă, se ofilește și cade. Iată așa se prezintă verticilioză și dacă tăiem tulpina plantei afectate, putem observa că ea este brunificată pe interior. Această plantă nu se mai poate salva. Dacă deja am observat semnele exterioare ale acestei boli, atunci trebuie să știm că singura soluție este să eliminăm planta de pe rândul de vinete și pur și simplu să o distrugem. Nu se recomandă și chiar se interzice să folosim astfel de plante să le punem pe compost, pentru că așa riscăm ca tot compostul nostru să fie afectat de această ciupercă. Dacă vorbim de fuzarioză, care este provocată de ciupercă fuzarium, acțiunea acesteia este cam aceeași. Ea pătrunde prin rădăcină, ea este prezentă de asemenea în sol și atunci când planta este rănită sau planta ea este slabă, atunci sigur că această ciupercă poate ataca plantele noastre de vinete. Și spre deosebire de verticilioză, care poate ataca o singură plantă și atât, fuzarioză se răspândește peste tot în grădină, se răspândește în sol și atacă mai multe plante sau chiar o plantație, o cultură întreagă de vinete și de alte plante. Știți că fuzarioză poate ataca de asemenea și roșiile și alte plante, așa că trebuie să fim foarte atenți. Și atunci, cum se manifestă fuzarioză? De asemenea, se ofilesc frunzele, dar în cazul acesta nu este o regulă ca doar frunzele de jos să se ofilească, ci și frunzele de sus. Și la baza tulpinii apare ca un inel maro și acesta este caracteristic fuzariozei. De asemenea, dacă tăiem tulpina unei vinete afectate de fuzarioză, putem observa că și în cazul acesta, tulpina este brunificată pe interior, pentru că și fuzarioză înfundă acele vase prin care circulă apa și planta pur și simplu nu mai primește apă și cu timpul moare. Frunzele de asemenea se ofilesc, se îngălbenesc, se fac maro apoi și cad pur și simplu de pe plantă și per total planta poate suferi atât de mult încât poate muri într-un termen destul de scurt. Și de regulă fructele acestor plante care deja au fost afectate nu sunt comestibile pentru că și ele sunt afectate de acele toxine care sunt eliminate de aceste ciuperci patogene. Iată așa se prezintă aceste două boli. Și acum trebuie să știm cum trebuie să prevenim apariția acestei boli. În primul rând, dacă boala deja a apărut, aceste plante se elimină de urgență din plantație, da? Din cultură, ele se elimină cu acel pământ care înconjoară rădăcinile, așa că trebuie să fim foarte atenți și să nu lăsăm niciun fel de resturi vegetale de la aceste plante în grădinile noastre. Toate plantele trebuie adunate într-o pungă sau într-un sac de plastic, aruncat la gunoi sau le dăm foc. Numai așa putem să scăpăm de această problemă și apoi locul unde am avut aceste plante care au fost afectate trebuie tratat cu tratamente despre care vom vorbi puțin mai târziu. Și iată așa trebuie să procedăm în cazul acesta. Iar dacă deja am avut probleme, de exemplu anul acesta ați avut mai multe plante care au fost afectate de fuzarioză sau de verticilioză, atunci toamna, după ce lichidați grădină, cum spunem noi, trebuie să tratați solul în întregime. Ori îl tratați cu biopreparate pe bază de tricoderma, ori efectuați prima dată solarizarea solului și apoi îl tratați cu tricoderma. Despre solarizarea solului am vorbit într-un video, vă las linkul în descriere, puteți să vedeți cum se dezinfectează solul dacă plantele au fost bolnave și puteți să vedeți acolo. Iar dacă optați pentru solarizarea solului, trebuie să știți că această procedură omoară toate microorganismele, atât patogene cât și cele benefice și după
efectuarea acestei proceduri, trebuie totuși să cazăm microorganisme benefice, așa că după efectuarea acestei proceduri trebuie să tratăm solul cu biopreparate pe bază de microorganisme. Și acum ce trebuie să facem ca să nu apară astfel de probleme? În primul rând, solul nostru trebuie să fie cât mai sănătos. Sigur că mulți grădinari nu iau în serios această problemă, dar trebuie să știm că, în primul rând, dacă avem un sol sănătos, atunci și plantele noastre vor fi sănătoase. Trebuie să ne asigurăm că solul nostru conține cât mai multe bacterii benefice. Pentru asta putem trata solul cu biopreparate pe bază de microorganisme. De exemplu, Bacillus subtilis, Trichoderma, Bacillus pumilus și așa mai departe. Găsiți aceste biopreparate în comerț, le cumpărați și le folosiți în grădinile dumneavoastră. Apoi, folosirea de asemenea compostului, vermicompostului, bălegarului bine descompus, de asemenea îmbogățește solul cu aceste microorganisme, pentru că și aceste substanțe, atât compostul cât și bălegarul conțin microorganisme benefice pentru solul nostru. Sigur că și compostul trebuie să fie făcut în mod corect și să nu conțină microorganisme patogene. Tocmai de aceea în compost nu se pun acele plante care sunt bolnave de mană, de fuzarioză, de verticilioză, de virusuri și așa mai departe. Trebuie să avem grijă ca toate aceste resturi vegetale care ajung în compostul nostru să fie sănătoase, adică plantele să fie sănătoase, acele plante pe care le punem pe compost. De asemenea, pe parcursul vegetației și încă din perioada de răsad, vinetele, la fel ca și celelalte plante, trebuie tratate cu microorganisme, de exemplu cu Trichoderma sau Bacillus subtilis, de 2-3 ori pe toată perioada de răsad. Și în așa fel, solul va fi deja bogat în acele microorganisme care ne ajută și de asemenea plantele vor fi sănătoase și vor avea o imunitate puternică. Și sigur că nu uităm despre rotația culturilor. Mai ales dacă anul acesta ați avut probleme cu aceste boli, adică a apărut fuzarioză sau a apărut verticilioză, următorii 3 sau mai bine 4 ani, nicio cultură din familia Solanaceae nu mai trebuie să fie pe acest loc. Adică schimbați locul și reveniți cu culturile Solanaceae în același loc după 3-4 ani. Și numai așa, și în această perioadă, în 3-4 ani, sigur că tratăm solul, îl îmbogățim cu organică și avem grijă ca solul să fie cât mai sănătos. Așa cum am spus, aceste microorganisme trăiesc în mod normal, în mod natural, în sol. Doar că atunci când numărul microorganismelor benefice este mai mare decât numărul microorganismelor patogene, atunci putem să le ținem sub control. Altfel, dacă solul este sărac în organică, nu este posibil să facem acest lucru și să avem un sol sănătos. Așadar, dragi prieteni, acestea sunt cauzele ofilirii vinetelor, acestea sunt câteva sfaturi pe care ar trebui să le aplicăm în practică ca să nu avem probleme, ca vinetele noastre să fie sănătoase și să ne bucure cu recolte bogate. Și să nu uităm că de fiecare dată când lucrăm cu orice instrument acesta trebuie dezinfectat obligatoriu înainte și după efectuarea procedurilor. Sper că acest material vă este de folos. Ca de obicei vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările și de asemenea apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!